ați venit să ne salvați! Până atunci, tare mult va fi. Cu steluțe de zăpadă! Vesel zurgălăi, se audă prin câmpii, peste munți și văi. Hei, vine iar și la noi moșul Poftiți, și blând. poftiți! Să cântăm, să dansăm pentru Moș Crăciun. Poftiți și salvați-ne, că nu mai putem sta pe întuneric! Salvați-ne, că e tare întuneric și nu ne vedem la față! Poftiți! Bine ați venit! Bine ați venit! Veniți și salvați-ne! Salvați-ne, că nu se mai poate! Poftiți în față, poftiți în față! Poftiți! Aplauze! Vă rugăm aplauze! Bună seara! V-a spus, domn primar, bună seara! Bună seara! Să aveți grijă să nu cădeți de pe scenă, da? Aveți grijă să nu Cei cădeți! care sunteți aici Ia, pe scenă, faceți veniți loc la înapoi. domn primar, ca să-i vadă toată lumea! Poftiți, domn primar, poftiți, poftiți! Așa, nu vă mai urcați pe scenă să nu cădeți, da? Aveți grijă să nu cădeți! Eu știu că ne-am întâlnit în urmă cu un an pentru a aprinde împreună luminile pentru... Și acum trebuie să-l chemăm în această noapte pe Moș Nicolae acasă la voi. Și o să vedem dimineața ce găsiți în cizmulițe. Asta înseamnă că ați fost cuminți. Drept urmare, pentru ca Moș Nicolae să vadă pe unde trebuie să meargă la casele fiecăruia dintre voi, pentru ca Moș Crăciun să vadă pe 24 decembrie cum să ajungă la casele fiecăruia dintre voi, trebuie să aprindem Lumina! Haideți să numărăm împreună până în momentul în care se aprind luminile. Haideți cu mine! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Aplauze! Bravo! Mulțumim! Mulțumim! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Când vă duceți acasă, să treceți și pe lângă cetatea Făgărașului să vedem dacă s-au oprins luminile și acolo, da? Și acum vă invităm la desene animate.